Îți arăt o hartă. O clipă e provincie romană, clipa următoare nu mai e. Și exact aici începe întrebarea. Când pleacă statul, pleacă și oamenii? Mai rămâne o populație dacă romană acolo sau spațiul se golește și e repopulat mai târziu? În episodul ăsta separăm ce e cert de ce e disputat și punem pe hartă cele trei mari explicații. Mai întâi, vedem cum arată Dacia romană în realitate. Drumuri, castre, orașe, populație. Apoi intrăm în retragerea romană, ce știm sigur, ce nu știm sigur și unde încep interpretările. După asta apar și popoarele migratoare și se schimbă complet regulile de supraviețuire, mai ales la nordul Dunării. După războaiele daco-romane, în 106, Roma face ce știe cel mai bine. Organizează, taxează, construiește. Pe scurt, apare provincia. În Dacia, pacea nu arată ca o vacanță. Arată ca un drum nou, un castru nou, un oraș nou. Și o patrulă care nu doarme niciodată. Pentru că Dacia nu e un trofeu de pus în vitrină, e o frontieră. Iar o frontieră nu e doar o linie trasată pe hartă, e un cost permanent. Drumurile trebuie întreținute, garnizoanele trebuie plătite, oamenii trebuie mișcați rapid dintr-un punct în altul. Taxele trebuie colectate, ordinea trebuie păzită. Când un imperiu investește în drumuri și garnizoane, nu o face din orgoliu. Ei bine, poate puțin pentru anumiți împărați, dar le face pentru viteză, control și reacție, ca să mute repede soldați, aprovizionare și autoritate. Și dacă lanțul ăsta începe să cedeze, nu se strică doar o piesă, începe să scârție tot mecanismul. Și foarte curând, scârțitul ăsta se va auzi chiar aici, la Dunăre. Gata, trec pe partea cealaltă. Ce faci, omule? Ce să fac? Zice lumea că e superb dincolo și fără probleme. Atunci folosește podul, frate. De unde să știu? Porumbelul a omis detaliul ăsta. Nu e genul ăsta de scârțit la care mă refeream, dar stai puțin, pentru că adevăratele probleme nu vin dintr-o barcă prost aleasă. Vin în momentul în care Dunărea încetează să mai fie doar graniță și începe să devină vulnerabilitate. Like, share și subscribe, poate mă observă și pe mine preamăritul algoritm. Pe hartă, Dacia arată simplu. O bucată de pământ prinsă între munți și legată cu drumuri. Ai orașe, castre, rute, care conectează totul și un sistem care spune aici e ordine, romană. În realitate, e mai degrabă aici e ordine cât timp plătim pentru ea. Exact abonamentul Netflix. Cât timp merge plata, toate bune. Când plata e refuzată, brusc îți amintești că există și piraterie online. Roma ține la Dacia pentru că o frontieră controlată înseamnă predictibilitate, rute sigure, resurse, taxe și prestigiu. Dar în clipa în care predictibilitatea începe să dispară, Dacia nu mai arată ca un avantaj. Începe să arate ca o povară, iar în episodul ăsta o să vezi momentul în care Imperiul își schimbă privirea din provincie de păstrat în retragere strategică. Când spui Dacia romană, oamenii își imaginează doar legionari și statui. În realitate, provincia înseamnă populație amestecată. Localnici, coloniști, veterani, meșteșugari, negustori. Unii vin pentru pământ, alții pentru protecție, alții pentru că, ei bine, pe ei nu i-a întrebat nimeni. Și aici apare capcana. Dacă peste secole nu mai vezi scris cuvântul roman la nordul Dunării, nu înseamnă automat că oamenii au dispărut. Poate e doar un semn că au rămas fără creioane. Administrația și armata sunt vizibile în surse. Viața rurală mai tăcută. Iar când vine furtuna, exact oamenii tăcuți sunt cei care se adaptează cel mai eficient. Ai auzit? Zic că ne strâng și ne duc la sud de Danubius. Să se ducă. Familia mea a luptat timp de generații pentru pământul ăsta. Aici rămân. Și dacă vine alt stăpân, atunci sper măcar taxele să fie mai mici. +1, +1, +1, +1, +1. Ok, e toată lumea, nu mai număr. Pe la marginea Imperiului, liniștea e mereu pe datorie. Când presiunea externă crește, garnizoanele devin stresate, drumurile devin ținte, iar provincia devine o problemă de organizare. Și Roma își crease o regulă simplă.
Dacă te costă prea mult să ții o poziție, o transformi în frontieră mobilă. Pentru un imperiu, controlul nu e doar să fie acolo. E să poți alimenta trupele, să menții rețeaua. Dacă rețeaua se fracturează, Dacia nu mai e scut. Devine vulnerabilitate. Ține minte fraza asta, pentru că imediat intrăm în decizia care schimbă totul. Statul pleacă, iar oamenii rămân cu întrebarea. Am nevoie de mai multe trupe, mai mulți bani. Dacă măresc taxele, rămân fără imperiu. Deci, ne lăsăm păgubași? Nu, ne scurtăm frontiera. Mutăm linia la sud de Danubius și apărăm ce putem apăra. Apropo, am deschis oficial contul de Patreon pentru paralele istorice. Dacă vrei să susții proiectul, episoadele și documentarea din spate, o poți face acum direct prin comunitate, fără sponsori dubioși, fără reclame, la perne miraculoase. Bonus, pe Patreon o să găsești conținut extra, schițe de episoade și acces direct la ce urmează. Linkul e în descriere. Când apar confederații puternice în jurul frontierei, totul devine negociere sub presiune. În cazul goților, povestea începe de vreme. De la 238 îi găsești în zona Moldovei și a Ucrainei de azi. Iar primul lor salut către Imperiu nu e diplomatic, e chiar brutal. Istria e lovită. De aici, presiunea nu mai dispare. Între 249 și 268, Dunărea începe să arate tot mai puțin ca o frontieră sigură și tot mai mult ca o linie spartă. Raidurile gotice lovesc repetat Dacia și Miosia. Apoi pătrund tot mai adânc, prin Balcani, până în Tracia, în Grecia și chiar pe mare spre Asia Mică. Nu mai vorbim de o incursiune izolată, vorbim despre un ritm de presiune care macină constant frontiera. Aceste triburi mobile schimbă complet ritmul frontierei. Într-o zi negociezi, în ziua următoare arde un oraș. Iar după asta ajungi să plătești doar ca să cumperi timp. Problema pentru Roma e că statul reacționează greu, fragmentat, aproape mereu cu o întârziere periculoasă. Și exact întârzierea asta transformă presiunea de frontieră într-o criză strategică. Totuși, la capătul ciclului, Roma lovește înapoi. În 268-269, victoria romană de la Naissus îi lovește puternic pe goți, iar Claudius al II-lea își câștigă numele de Gothicus. În jurul lui 270, un an mai târziu, campaniile romane reduc presiunea militară imediată. Dar aici vine ironia. Exact în perioada asta, în care Roma reușește în sfârșit să stabilizeze situația regional, Imperiul ia o decizie globală rece. Dacia nu mai merită ținută la nord de Dunăre. Așa apare retragerea. Aparatul militar și administrativ este mutat la sud de Fluviu, iar romanii înființează acolo o nouă Dacie, numită ulterior Dacia Aureliană. Dar pentru romani a fost simplu, Dacia. Umblă vorba că romanii pleacă din Dacia. Perfect. Intrăm, luăm orașele, luăm drumurile. Păi și că iau tot cu ei, până și numele, și le duc la sud de Dunăre. Deci noi cucerim o zonă fără nume? Sună prea bine ca să fie adevărat. Probabil că e. Dar dacă ți se pare că asta ar rezolva problema, stai să vezi ce se întâmplă secolul următor. Un cutremur de proporții. Hunii. În sursele din Antichitatea târzie, finalul Daciei romane apare ca o retragere strategică legată de Aurelian. Statul roman își mută armata și administrația la sud de Dunăre. Asta e partea certă. Între 271 și 274, aparatul imperial se retrage din provincie. Dar întrebarea care aprinde discuții până astăzi e alta. Câți oameni pleacă odată cu el? Aici intrăm într-o zonă mult mai greu de măsurat. Sursele sunt mult mai clare când vorbesc despre stat, decât atunci când vorbesc despre oameni. Iar istoria, când ajunge aici, nu mai oferă certitudini, oferă interpretări. Aici intrăm într-o zonă mult mai greu de măsurat. Textele urmăresc mai bine armata, administrația și mișcarea aparatului imperial decât o statistică reală a populației. De aceea, retragerea dovedește sigur plecarea statului roman din Dacia, dar nu dovedește automat niciun gol total de populație, nici o continuitate perfectă. Asta a fost tot. Distruge spotul, am terminat. Stați, așteptați-mă!
Ok, acum chiar s-a terminat. Dar în spate erau sate. Am văzut coloane de fum destul de multe. Dacă au rămas sate, au rămas probleme. Și eu tocmai ce am trecut pe partea fără probleme. Pe scurt, de aici pornește și marea dispută modernă. În epoca naționalismelor, mai ales în polemicile savante româno-maghiare, întrebarea nu mai e doar ce s-a retras din Dacia, ci și cine a rămas în ea. De o parte, ai argumentul că Roma mută provincia în sens administrativ și militar la sud de Dunăre, iar marile centre urbane din nord intră în declin. 1000 de ani mai târziu, câțiva ciobani au urcat din Balcani și s-au așezat în pădurile întinse ale regiunii, pentru că toată lumea știe că ciobanii fix de pădure au nevoie. Să fiți siguri de asta. De cealaltă parte, ai argumentul continuității. Mai ales populația rurală nu dispare pur și simplu, odată cu armata și administrația. Și tocmai aici începe adevărata tensiune. Statul nu poate pleca relativ repede, oamenii mult mai rar. Ce drept, retragerile totale de populație sunt rare și foarte greu de demonstrat la scară mare. Și ambiguitatea asta deschide perfect scena următoare. Dunărea nu închide povestea, doar îi schimbă forma. Dunărea e prezentată adesea ca un zid, dar un zid viu nu stă niciodată complet nemișcat. Pe aici trec armate, negoți, soli, refugiați, mai ales când îngheață iarna sau când găsești vaduri fără pază. Și, fie vorba între noi, uneori trec ideile mai repede decât trec oștile. Dunărea e mai degrabă o ușă rotativă. Intră o putere, iese alta, iar oamenii de pe frontieră își schimbă viața între aceste rotații. O frontieră activă înseamnă contact, iar contactul înseamnă schimb, economic, social, uneori chiar lingvistic. Dar exact același contact care într-o perioadă ține comunitățile în viață, în alta le poate expune primele când vin valurile migratoare. Și într-un minut ajungem la o dovadă materială că ușa asta chiar se învârtea. Un pod. Dacă îți plac genul ăsta de hărți și poveștile spuse clar, abonează-te! Dovada materială uneori e foarte directă. Nu țipă, dar nici nu prea poate fi ignorată. Uite exemplul perfect. Podul dintre Oescus și Sucidava, finalizat în 328, la aproape 50 de ani după retragerea administrației romane din Dacia. Și nu vorbim despre o improvizație sau despre un gest simbolic. Vorbim despre o investiție imperială serioasă. Un proiect de putere și logistică peste Dunăre. Asta nu dovedește că Dacia a fost reluată în forma ei veche, dar dovedește ceva mult mai concret. Imperiul încă avea motive să opereze la nord de Dunăre. Pentru că nu ridici asemenea infrastructură către un gol perfect. O ridici când ai acolo rute, puncte de sprijin, interese, poate chiar comunități pe care vrei să le susții sau să le controlezi. Cu alte cuvinte, frontiera nu dispăruse din joc, doar nu mai arată ca înainte. Dacă ridici un pod, îl ridici pentru mobilitate, aprovizionare și reacție rapidă, ca să poți trece oameni, resurse și ordine când ai nevoie. Nu când te lasă vremea, curentul sau bărcile. Și exact asta complică povestea simplă cu după retragere s-a terminat tot. Nu s-a terminat. S-a schimbat jocul. Iar în secolele care urmează, prin migrația popoarelor, zona se aglomerează. Iar întrebarea nu mai e doar cine controlează provincia, ci cine controlează trecerea. Și mai ales cine plătește prețul când balanța se schimbă. Dacă nu știi de podul Oescu Sucidava, acum ai un motiv bun să lași un like. Distruge pod, construiește pod. Dezbracă-te, îmbracă-te. Mai puține glume, mai multe scânduri. Trebuie să ajunge pe partea cealaltă. Bine, dar de ce mă rog? Ce a făcut partea cealaltă? Ceva am zice că o să aflăm în continuare. Hunii intră în poveste ca un tunet înainte de furtună. Nu sunt doar încă un val migrator, sunt forța care mută toată tabla. Ca să înțelegi șocul, trebuie să vezi ce era deja aici prin 350. În spațiul de la nordul Dunării și în jurul Mării Negre nu era un gol. Aveai ostrogoți în est și în nord-est,
mai ales în zonele de azi ale Ucrainei, Moldovei și spre estul României. Aveai alani, veniți din lumea stepelor, mai la vest spre câmpia panonică și zona Tisei, supraviețuiau și grupuri sarmatice. Iar și în jurul fostului spațiu al Daciei circulau și grupuri gotice, pe lângă comunitățile locale, romanizate sau amestecate, prinse între frontiera dunăreană și lumea barbară din jur. Cu alte cuvinte, nordul Dunării nu era pustiu, era destul de aglomerat. Apoi, începând cam din jurul anului 370, hunii izbucnesc dinspre stepele aflate la nord de Marea Caspică, îi înfrâng mai întâi pe alani, iar o parte dintre aceștia sunt absorbiți în noua ordine hunică. Apoi, împreună cu valul creat de această victorie, zdrobesc lumea ostrogoților. Presiunea nu se oprește acolo. În 376, hunii apasă și asupra vizigoților, iar o parte dintre ei cer voie să treacă Dunărea, în Imperiul Roman. Roma acceptă trecerea, doar că pe hârtie e una, iar în teren e alta. Refugiații ajung prost hrăniți, prost administrați și împinși repede spre disperare. Iar dintr-o criză de frontieră iese o catastrofă imperială. În 378, la Adrianopole, vizigoții zdrobesc armata romană, iar împăratul Valens moare în luptă. Din clipa asta, problema nu mai e doar cine stă la nord de Dunăre. Problema e că lumea romană nu mai reușește să controleze ritmul crizei. Și efectul merge mai departe. În 395, Alaric I devine figura centrală a vizigoților. Totodată, Imperiul Roman se rupe în două, cel puțin la nivelul conducerii. În 410, Roma este prăduită. Adică șocul pornit de departe din stepă ajunge în câteva decenii până în inima Imperiului. Planul perfect al cuiva se rupe ca o hârtie udă. Când apare un pol de putere atât de mobil, toți ceilalți sunt forțați să se rearanjeze. Unii caută refugiu, alții caută supunere, alții fug, alții profită. Și exact de asta, nordul Dunării nu e o margine inertă a istoriei. E un coridor unde se mișcă prea mulți oameni, prea repede, sub prea multă presiune. Iar în haosul ăsta nu se decide doar cine câștigă o bătălie, se decide cine apucă pământ, hrană, trecere și timp. Cine rămâne pe loc, cine e împins mai departe. În scena următoare, coborâm direct în frontieră. Raid, ambuscadă, retragere. Genul de conflict care decide dacă ai ce să mănânci iarna. Probabil v-am plictisit de câte ori am spus asta, dar frontiera nu e un loc tipic din Imperiul Roman. E un tip de război. Aici nu cucerești neapărat capitale. Cucerești provizii, cai drumuri, timp. Lovești repede, iei ce poți, apoi dispari înainte să vină răspunsul. Într-un spațiu ca ăsta, viteza bate solemnitatea, iar geografia devine jumătate din strategie. Imaginează-ți un convoi care trece printr-un defileu. Lovitura vine scurt. Fum, panică, cai întorși din ham, oameni care nici n-apucă să înțeleagă de unde a venit atacul. Și apoi liniște. Atacatorii nu rămân să pozeze în învingători. Iau și pleacă. Asta e lumea de după colapsul autorității romane din vest. În fostul spațiu al Daciei și în jurul lui, puterea nu mai stă fixă. Se mută. După 454, odată cu prăbușirea Imperiului Hunic, Gepizi, unul dintre actorii mari ai zonei, se așează în părți importante din fostul spațiu dacic de la nordul Dunării. Mai la vest și sud-vest, în lumea dunăreană și panonică, se mișcă longobarzii. Mai târziu apar și avarii, din stepele eurasiatice, iar intrarea lor schimbă din nou balanța. Și, în paralel, Occidentul roman se sparge în regate noi. Vizigoții, de care am vorbit anterior și au fost prin teritoriile noastre, domină acum mare parte din Hispania și porțiuni din Galia. Ostrogoții ajung să conducă Italia. Francii cresc puternic în nordul Galiei. Adică, vechea lume romană din vest nu dispare într-o singură zi, dar se fragmentează clar. Doar că aici e nuanța importantă. Când spunem că Roma cade, nu înseamnă că toată lumea romană se evaporă. Partea de răsărit a Imperiului rămâne în picioare. Noi îi spunem azi bizantin, dar numele ăsta e unul modern. Oamenii de acolo se considerau, foarte simplu, romani. Așa că, în zona noastră, frontiera nu devine o margine moartă. Devine o zonă unde se lovesc între ele moștenirea romană, noile confederații și realitatea dură a terenului. Tactica aici urmează geografia. Cine controlează trecerile, controlează mișcarea. Iar mișcarea
înseamnă hrană, siguranță, retragere, supraviețuire. După o ambuscadă nu urmează triumf, ci recalculare. Cine mai rămâne, cine fuge spre o vale mai sigură, cine se ascunde în pădure, cine plătește tribut, cine jură loialitate noului stăpân. Și exact din recalculările astea se nasc peste secole zonele gri care ne încurcă astăzi. Lovim, luăm, plecăm. Și dacă vin după noi, chiar vreau să-i văd încercând să mă prindă. Ei bine, pe frontieră nu câștigă neapărat cel mai puternic, câștigă cel mai rapid. Tot în secolul al VI-lea, presiunea crește din nou. Și ironia e că lovește exact când Imperiul încearcă să joace din nou rolul de mare putere în vest. Sub Justinian, romanii recuceresc Africa de Nord de la vandali și apoi intră în războiul lung pentru Italia. Pe hartă pare renașterea Imperiului. În realitate e o operațiune uriașă care costă bani, oameni și atenție. Și fix atunci, în timp ce Imperiul își împinge armatele spre vest, la Dunăre și în Balcani încep să apese tot mai tare slavii și, puțin mai târziu, avarii. La mijlocul secolului al VI-lea, raidurile lovesc repetat Tracia și Balcanii, ajungând tot mai aproape de centrul imperial, Constantinopole. Apoi presiunea se adună, se repetă și schimbă peisajul. În 567, gepizii sunt zdrobiți de alianța dintre longobarzi și avari. E o alianță neașteptată între un neam germanic și unul asiatic, dar extrem de eficientă. După ea, gepizii nu mai rămân o forță dominantă, iar avarii ajung să controleze câmpia panonică, iar asta schimbă direct echilibrul întregii regiuni dunărene. Romanii răspund cum pot, cu armate, cu fortificații, cu emisari, cu bani, cu tratate care țin puțin și costă mult. Iar când apar și avarii, problema nu mai e doar un raid. Devine o presiune de frontieră care poate muta populații, aliați și loialități. Când Imperiul își consumă resursele ca să recucerească vestul, dar trebuie simultan să apere și frontierele, ideea de control total devine o iluzie scumpă. Iar când raidurile se transformă pe alocuri și în așezări durabile, nu se schimbă doar harta, ci și demografia, contactul și limba în jur. De asta, momentul e atât de important pentru Roma Orientală. Arată un contact lung cu slavii și cu mediul balcanic, chiar dacă locul exact al formării rămâne încă disputat. Eu scriu ce văd. Păi și ce nu vezi? Nu intră în cronică. Exact aia, secolul ăsta ne dă mai multe întrebări decât răspunsuri. După slăbirea avarilor, balanța din regiune se schimbă din nou. În sud apare tot mai puternic lumea bulgară, iar în Balcani prezența slavă devine și mai vizibilă. Nu mai vorbim doar despre raiduri, vorbim despre o lume nouă, care începe să se așeze. Pentru noi asta contează enorm, fiindcă prin Bulgaria și prin contactul slav intră în spațiul nostru o parte importantă din organizarea religioasă și politică de tip bizantin. Bulgarii se creștinează oficial în 864, sub Boris I, și de aici înainte modelul bizantin ajunge tot mai puternic în regiunea noastră. Asta nu înseamnă că înainte nu exista deloc creștinism pe teritoriul nostru. Cel mai probabil, forme timpurii de creștinism ajunseseră aici cu mult înainte, probabil încă din epoca romană. Spre exemplu, cuvântul domn este de origine latină, dominus. Acesta a rămas în religia și conducerea statală până în ziua de azi, 2000 de ani mai târziu. Până și cuvântul este latinesc, conventum. Dar una e prezența unei credințe, alta e organizarea ei într-o lume medievală stabilă, cu ierarhii, termeni, ritual și autoritate. Și urmele se văd chiar și în limbă. O parte din vocabularul religios și politic românesc vine pe filiera slavă. Popă, duhovnic, stareț, cneaz, voievod, viteaz. Chiar și țar vine din forma slavă a lui Caesar, Cezar. Asta nu dovedește că ne-am pierdut fondul latin. Dovedește că lumea romanică de aici a trăit secole întregi în contact puternic cu slavii și cu mediul bulgaro-bizantin. Iar partea importantă e asta. Deși prin spațiul nostru trec, domină sau influențează atâtea popoare, limba de bază rămâne romanică. Se schimbă vocabularul, se schimbă instituțiile, se schimbă vecinii, dar, aparent, nucleul latin rezistă. În timp ce multe dintre populațiile venite aici pleacă, se topesc în altele sau sunt absorbite,
comunitățile romanice locale rămân și continuă să se adapteze. Termenul de vlah nu este numele original al românilor sau proto-românilor, ci un nume dat din afară, adică un exonim, o etichetă folosită de vecini pentru a desemna populații romanizate sau vorbitoare de limbi romanice. Etimologic, termenul merge înapoi la numele tribului celtic, Volche sau Volcai, trecut în germană sub forma reconstituită de Valhaz, unde a ajuns să însemne mai întâi străin, apoi mai precis latinofon sau romanizat. Din această familie provin și alte cuvinte europene cunoscute, precum Welsh, Walloon și, indirect, Valahia. Lanțul simplificat arată cam așa. Volche sau Volcai în Valhaz, de unde avem Wals și apoi Vlah, Voloh, Olah, Vlahoi. Toate reprezintă același termen. Mai interesant e că aceeași rădăcină s-a răspândit foarte larg în Europa. În unele limbi a ajuns să însemne italian, în unele romanic, în unele valah. De aici ai paralele ca Welsh în engleză, Walloon în spațiul francofon, Uohi pentru Italia în polonă, Olah în maghiară pentru vlah sau român și Olaș pentru italian, ambele din aceeași familie etimologică largă. La sfârșitul secolului al X-lea, în tradiția transmisă de Ioan Schiliteș, un cronicar bizantin, adică roman, apare o mențiune clară despre moartea lui David, atribuită unor vlahi rătăcitori, într-un coridor balcanic. Aici nu mai vorbim despre o formulă izolată dintr-un episod confuz de campanie, ci despre folosirea limpede a unui etnonim, adică un nume de popor spus într-un cuvânt. Și aici apare întrebarea firească. Dacă autorul e roman, de ce nu îi numește pur și simplu romani? Pentru că în perioada asta, lumea imperială de la Constantinopol se definește politic și cultural ca romană, dar limba dominantă a elitei și a cronicilor este deja în mare parte greacă. Iar termenul vlah nu înseamnă că autorul îi scoate în afara lumii romanice. Din contră, termenul marchează un grup văzut din exterior ca fiind diferit de slavi, de greci sau alți vecini, foarte probabil prin limbă, tradiție și mod de viață. Cu alte cuvinte, cronicarul nu spune aceștia nu au nimic de a face cu romanitatea. Spune mai degrabă aceștia sunt acel grup pe care lumea din jur îi cunoaște sub numele de vlahi. Etnonimele nu apar în surse exacte în clipa în care se naște un popor. Apar atunci când acel grup devine relevant pentru un stat, pentru o cronică sau pentru un conflict. Și pe deasupra, astfel de nume pot însemna nu doar origine, ci și limbă, statut, ocupație sau felul în care îi văd alții din exterior. Și tocmai de aceea, în scena finală, nu o să pretindem că o singură sursă închide toată discuția, o să punem problema pe hartă, onest, în mai multe modele. Nu ca să fugim de răspuns, ci ca să nu falsificăm întrebarea. Și acum că mi-am spus și eu oful din secțiunea de comentarii de pe TikTok, în care toată lumea cere să folosesc Valahia, dar eu nu consider că este un termen corect. Așa am fost noi numiți, dar populația nu numea zona Valahia, cel puțin nu inițial. Bun, tragem aer și punem totul pe hartă. Întrebarea clipului e simplă. Cine rămâne după retragerea romană? Răspunsul scurt e tot simplu. Nu rămâne un gol, rămân oameni. Dezvoltăm de aici. Nu știm totul, nu-i putem număra și nu-i putem urmări om cu om. Dar tot ce am văzut până acum arată că după plecarea administrației și a armatei, la nord de Dunăre nu dispare viața. Se schimbă stăpânii, se schimbă presiunea, se schimbă harta, dar oamenii nu se evaporă odată cu statul. Și de aici apar cele 3 modele. Primul model, continuitatea. O parte din populație rămâne pe loc, mai ales în mediul rural, într-o frontieră care nu moare, ci continuă să respire prin schimb, drumuri și contacte. Al doilea model, migrare din sud. O parte din romanitatea estică se consolidează și rezistă mai clar în Balcani, iar mișcările ulterioare spre nord devin parte din poveste. Al treilea model este unul mixt, transdunărean. Și sincer, tocmai el explică cel mai bine de ce tabloul e atât de complicat. Rămân comunități la nord, există continuitate la sud de Dunăre, există și mișcări din sud în nord, refugii, reveniri, amestecuri. Dovezile nu luminează toate același lucru. Arheologia vede urme de viață. Sursele scrise văd doar ce ajunge important pentru stat. Lingvistica vede contact, amestec și durată. Așa că răspunsul corect nu e au dispărut toți și nici totul a rămas neatins.
Răspunsul este mai incomod, dar mai aproape de adevăr. După retragerea romană, rămân oameni diferiți, în comunități diferite, prinși într-o frontieră care continuă să-i schimbe. Iar din amestecul ăsta, din supraviețuire, contact, adaptare, se va naște în timp lumea romană estică, pe care o reprezentăm, românii. Așa că, dacă întrebarea e cine rămâne, cel mai onest răspuns este rămân cei care pot să se adapteze. Localnici, populații romanizate, comunități amestecate, oameni care nu mai trăiesc într-o provincie romană, dar nici într-un pustiu. Și tocmai de aceea, harta nu arată o dispariție, arată o transformare.